pasiunea vrei să dansezi. În miez de noapte focuri se aprind, vin caravanele pe rând. E dansul vieții, nu-l poți uita, ți-aduce iubire, e șansa ta. Spirit e în toate, chiar și în dans, inima ta e în extaz. Sunt ca o frunză adusă de vânt, dar am un vis, mi-l voi împlini. Asta e viața mea și-o iubesc, sub cerul liber cânt și dansez. E dansul vieții, nu-l poți uita, ți-aduce iubire, e șansa ta. Spirit e în toate, chiar și în dans, inima ta e în extaz. Liberi ca vântul, nici când îngrădiți, pe ploaie sau vânt nu ne oprim. Mereu pe drumuri nedespărțiți, viața o visăm, visul trăim. E dansul vieții, nu-l poți uita, ți-aduce iubire, e șansa ta. Spirit e în toate, chiar și în dans, inima ta e în extaz. E dansul vieții, nu-l poți uita, ți-aduce iubire, e șansa ta. Spirit e în toate, chiar și în dans, inima ta e în extaz. Ce zi, Gypsy? Ce rezervă viitorului Sonia mea? Să fie vorba de o iubire? Pentru câteva bucățele amărâte de brânză vrei să afli viitorul? Trecutul poate, dar viitorul te costă. Dar pentru o bucată sau două de plăcințică, ți-aș putea spune și ce-a fost în viețile anterioare. Năzdrăvană mică ce ești! Sonia, hai și tu! Știi bine că nu mă pricep la dans, mama. Prostii! Doar ești fiica mea, nu? Încă n-ai găsit pe cineva pentru care să dansezi. Am văzut eu în globul de cristal că va avea pentru cine. Cât de curând. E o rochie nouă pentru mine? O să te îmbraci cu ea mâine la petrecere. Nu mă duc la nicio petrecere. Gypsy, spune-i, te rog, să nu mai insiste. Te iubesc mai mult decât orice, scumpetea mea. Dar sunt de acord cu mama ta. E bine că participi, foarte bine. Bineînțeles că te duci. Vei fi cea mai frumoasă fată de acolo. Nadia, sunt gata pantofii de balet. Ajunge, săltărețelor, nu știți că dacă nu coasem pangliși la pantofi n-aveți ce mânca și dacă n-aveți ce mânca nu mai puteți să dansați? A? Nu știți asta? Nu mai putem să dansăm? Icloș, cine ți-a pus varză murată în pantofi? De ce mă întrebi? Îmi scârție pantofii? Nu, doar că miros oribil. Te duci să-i duci. Baletul Petroc ne dă mulți bani ca să coasem pangliși la pantofi. Dar teatrul e în oraș, mama. Toată lumea o să se uite la mine. Lasă-i să se uite. Oamenii ăia sunt invidioși pe libertatea noastră. Pleacă! Nu le da pantofii până nu-ți dau banii. Hei, așteaptă-mă! Au! Mai încet! Vin cu tine să te păzesc! Wow! Uite de pe unde mergi, fato! Hei, amice, ai grijă! Te-ai pierdut? Asta pentru că nu văd absolut nimic de aici. Da, domnule, caută teatrul Regal. După colț. Pe acolo. Mulțumesc. Da, mersi! Cred că a luat-o pe aici, soldați. Să mergem! Sunt în spatele tău! Îl prindem noi! Hoțomaru, hai, Haide!
Hai-o de aici! Am venit cu niște pantofi. Mai bine te-ai încălțat cu ei! Nu, voiam să spun pantofi de balet. Vai de mine, pantofii! Da, așa este, pantofii. Iosif, au sosit pantofii. Da, am înțeles, pantofii! Din imediat, drăguțo. Wow! Oh, ce neîndemânatică sunt! Oh, iartă-mă! Hei, Cine a stins lumina? hei, scoate-mă de aici! Ce s-a auzit? Cred că ai fost tu! N-am fost eu. Nu, n-am spus eu asta. Oh. Scoate-mă de aici! Hei, vreau să ies de aici! Nu mă aude nimeni! Cred că trebuie să fie vreo șoricică. Hai să o ajutăm să iasă! Era să o pățesc! Mersi! Veniți des pe aici? Da, aici e casa noastră! Eu sunt Buda și el e prietenul meu cel mai bun, Pesta! Încântat! Asta e umila noastră locuință. Știm că e cam mică, dar e căminul nostru. Ești binevenită la noi! Mi-ar plăcea să conversez și cu altcineva. Hei, ce vrei să spui? Te rog, lasă-mă să te așez. Oh, nu, le strâng eu mai târziu. Așteaptă o clipă, draga mea, îți aduc imediat bani. Cât e de frumos. Atât de trist. Ce înțepată e! Nu mai spune! Martina a renunțat la prea multe pentru dans și a sacrificat viața. Hai acolo ca să vedem mai bine. Duceți-vă voi! Eu rămân cu prietena mea, Sonia. Ajutor! Ajutor! Nu mi-e frică de tine! Dacă stau mai bine să mă gândesc, mi-e frică, recunosc! Recunosc! Au! Oh! Scumpa mea! Scumpa! Draga mea, ce voia să-ți facă fata asta rea? Scumpa mea, Fofo, pisicuța mea drăgălașă. M-a lovit, mami, știu, sărmana de tine. Urăsc pisica asta! Pisica asta n-are 7 ani de acasă. Un gen de blană răsfățat. Te iubesc, mami, și eu te iubesc. El cine e? Contele Peter Petrov, impresarul și proprietarul teatrului. Cine e responsabil pentru asta? Ia! Cine ești tu? Mi se spune Sonia. Mama ei ne coase pantofi la panglici, adică panglici la pantofi. Am înțeles. Foarte frumos.
Minunat! Cred că ar trebui să o concediez pentru suferința provocată scumpei mele fofo. Nu, vă rog, tatăl meu... Aș vrea să mai vii pe aici. Chipul tău luminează scena acestui teatru. Poftim? Vino, Martina. Dar, Peter... Azi vreau să luăm prânzul la Cafe Popova. Dar n-ai văzut ce i-a făcut iubite mele pisicuței? Sărmana de ea. N-ai văzut? Hai să dansăm la Cafe Popova! Peter, și cu ghemul meu răsfățat de blană cum rămâne? Oh, unde rămăsesem? Să-ți aduc banii, draga mea? Sonia. Sonia. Sonia, ce cauți aici? Eu doar... Faci sau nu parte din familia asta? M-am săturat să te tot văd visând cu ochii deschiși. Du-te afară și ajută la pregătirile pentru petrecerea din seara asta. Da, tată. Să dansăm! Să dansăm! Să dansăm! Să dansăm! Hoppa! Să dansăm! Să știi că n-am croit rochia asta pentru scaun. Te rog, nu mă obliga, mamă. Sunt atâția oameni. Exact! N-ai de ce să fii timidă. Ești o fată din mulțime. Mai mult de atât nu voi fi niciodată. E atât de frumoasă. Tu ești frumoasă. Și eu zic la fel. Fii curajoasă, fata mea. E timpul să te duci la petrecere. Cine e? Îl cheamă Kevin. Ce tristă e muzica pe care o cântă. Ce frumos cântă, îmi răscolește sufletul. A mai rămas ceva? Poftim? N-am vrut să te sperii. Ce-am făcut? Aș fi preferat să mi-o torne în gură. În loc să te ajut, te-am făcut flașcă. Eu sunt Kevin și sunt udlearc. Eu sunt Sonia și mă simt vinovată. Încântat de cunoștință. Vinovato. Îmi pare bine, learcă. Acum, dacă nu te superi, aș vrea să beau totuși niște apă. Vrei și tu? De ce ai venit aici? Vrei să plec? Nu, voiam să spun că nu te-am mai văzut pe aici. Ești de prin alte părți? E o poveste lungă. O să stau pe aici o vreme. Dar unde e familia ta? Vrei să dansezi? Nu, eu nu dansez. Nu te cred. Glumești? Haide! Pun pariu că ești o dansatoare minunată. Au! Iartă-mă. Nu face nimic. Pentru tine, Sonia. Kevin, e atât de frumos. Oriunde mă voi duce și oricât voi sta, vreau să știi că mă voi întoarce la tine. Unde pleci? Nu pot să-ți spun. Dați-vă la o parte, trecem noi. Avem ceva important de dus. La revedere. Ce tip neprietenos. Sonia?
făcut. Ar fi trebuit să fac 2 drumuri. E de ajuns de unul singur? Senzațional! Talentul ei la dans nu se poate compara decât cu al meu! Rar am văzut la un om atâta grație, atâta perfecție, atâta pasiune. Da, dansează destul de bine, nu-i așa? Zeule mare, e superbă. Ești foarte talentată, să știi. Peter, m-ai văzut în timp ce interpretam Pas de Deux? Bineînțeles, draga mea, ai fost magnifică. Ana, unde e Fofo? Doar știi că după repetiție am nevoie de scumpa mea pentru a mă relaxa. Ți-o aduc eu, Martina. Așa, pisicuțo! Scoateți ghearele! Haide, scoateți ghearele! Văd o haită de câine în viitorul tău, dragă. Haide, du-te! Ce fată! Ce fată! Îi suntem datori! Contele ți-a arătat câteva figuri de balet? Visez să ajung balerină ca tine. Serios? Oricine poate să viseze, cred. Ce tinichea în păr! E un cadou de la prietenul meu. El e totul pentru mine. Dansul e totul pentru mine. Așteaptă, Sonia, ar trebui să vii mâine să dai o probă. Poftim? Câteodată visele se împlinesc, să știi. Ce proastă! Sonia, draga mea, ce mult ai stat, începusem să-mi fac griji. Mama, îmi place teatrul, îmi place să dansez, dar țin mult la stilul nostru de viață. Știi că mereu mă voi întoarce la voi. Da, suntem liberi ca vântul, ne stabilim într-un loc, plătinăm frunzele și apoi iar plecăm. Oare Kevin va pleca de la noi? Numai el știe asta. Poate că în trecutul lui s-a întâmplat ceva ce-l ține departe de tine, deși toți văd cât de mult te iubește. Mi-a spus că nu m-ar părăsi niciodată. Asta mi-a spus și mie Mișa. Și apoi te-a părăsit. Ce vagabond! Isir citește în ochi dragostea pentru tine. Așa se uita și Mișa la mine. Ce canalie! Gata, termină cu grijile și hai să zdrobești strugurii. Astea de unde au apărut? Ce frumoase sunt! Le-a găsit? S-a îmbrăcat cu ele? Cum arată? Vezi ceva? Nu mai vorbi atât, suiete odată, Buda! Eu... La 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 la. Bravo, fetițo! Dansează perfect! Da, mă bucur că am ajutat-o. Wow, ești atât de talentat. Du-te mâine și dă probă pentru trupa de balet. Nu știu dacă o să mă descurc. Mă tem că vor râde de mine. Cum să râdă? Ești atât de frumoasă. Dacă o să intri în trupa de balet, nu vei mai putea să-ți urmezi familia. Ce o să faci? O să rămâi cu mine, nu-i așa? I-am văzut căruța pierzându-se într-un nor de praf. Cred că tu ar trebui să-ți cureți globul de cristal. Intră, draga mea, și probează aceste minunății. Sunt atât de frumoși. Nu sunt doar frumoși, sunt magici. Magici? Acea fată care îi va purta va dansa ca o zână tot restul vieții ei. Cât costă? Nu toată lumea și-i permite, dar poate am de gând să îi dau pe degeaba. Pe degeaba? Pantofii mei roșii magici, ca să devii balerină, simbolul dragostei eterne. De unde știi? Nu-ți fie teamă, o să devii o mare balerină. Kevin! Kevin! Am reușit! Am intrat în trupă! Oh, minunat! Nu înțeleg de ce. Am dansat atât de prost, celelalte fete știau atâtea despre balet. Sunt atât de fericită.
Toate visele mele s-au împlinit. Am atâta de recuperat. Voi rămâne la teatru și voi exersa noaptea pentru a-i prinde din urmă pe ceilalți. Ana a spus că pot dormi acolo. Poți veni să mă vezi oricând vrei. Ce s-a întâmplat? Nimic, numai că nu-mi place să vin la oraș. Da? De ce? Hei, hai mai bine să sărbătorim. Nu! Apa e prea rece, stai! Kevin! Nu! Hei! Bine? Vrei război? Nu, ia tu de aici! Ia de aici! Te iubesc. Și eu te iubesc. Ce e asta? Nimic. Cum nimic? Haide, prinde-mă! Kevin, spune-mi, te rog, ce e. Poftim, nu, ți-am spus că nu-i nimic. Nu te înțeleg. Îmi spui că mă iubești, dar te ascunzi de mine. Te rog, Kevin, te rog. Bine. Primăvara trecută, eu și familia mea ne-am instalat cortul în afara Budapestei. Ne-am dus în oraș să căutăm de lucru. Tata a bătut la ușa unui om bogat pentru a ne lăsa să muncim pe moșia lui. Câteva zile mai târziu, soția acestui om a spus că i s-au furat bijuteriile. Ne-au acuzat pe noi. Am spus că suntem nevinovați, dar nimeni nu ne-a crezut. Toți ne-au luat drept hoți. Ne-au arestat părinții. Pe mine au încercat să mă omoare, dar m-am luptat. Am ucis unul dintre polițiști. Ei mi-au făcut asta. De fiecare dată când vin în oraș îmi amintesc cum s-au purtat cu noi, cum au ajuns părinții mei la închisoare și cum mi-am mânjit mâinile de sânge. Nu am vrut decât să-mi apăr familia. Trebuie să mă crezi. Te cred. Bineînțeles că te cred. Bună dimineața, Martina! Bună dimineața, aspirantelor! Nu ai pantofi? Ana, du-te și adu pantofii mei vechi pe care i-am aruncat în dimineața asta și dă-i Soniei. Martina, eu... Oh, nu, trebuie să-mi mulțumești, dragă. Mă bucur să-ți fiu de ajutor. Haide, ia-i. Eu nu-i mai port. Pentru mine? Nu știam că ții la mine. Totuși aș fi preferat o ciocolată. Ce? Cine? Dispar din fața mea sau te bat, măr! Pesta, sunt eu, Buda! Boda! De ce m-ai trezit? Tot te bat, măr! Ascultă, ciulește urechile, auzi? Auzi loviturile alea înfundate? Auzi? Hei! Gypsy, ce se întâmplă? E Sonia noastră exersează. De când s-a alăturat trupei de balet, încearcă să recupereze în 2 săptămâni ce-au făcut colegii ei în ani de zile. Mă îngrijorează copila asta, se extenuează. Și nici nu mănâncă cum trebuie, se distruge. Nu-și distruge numai corpul, ci și spiritul. Nu s-a mai întâlnit cu nimeni de când e în trupă. Nici Kevin nu a mai venit pe la ea. Da. Mi-aș dori să putem face ceva pentru ea. Hei, putem să o hrănim. Da. Hai să-i aducem niște sarmale și niște gulaș. Ce părere aveți? De unde ai să șterpelim toate acestea? Știu eu de unde. Peter a fost absolut divin. Bineînțeles, draga mea. Bună, scumpa mea pisicuță fă. Vrei să papi niște șuricei? Da, mami. Pisică rea. Cred că ți-ar pri niște aer curat. Vrei să mergem pe balcon? Wow, câtă mâncare! Un ospăț pe cinste! Un adevărat festin! Rezistă, camarade, te salvez eu! Așteaptă, Buda!
Vino cu mine, frate șoarece! Fofo, iubita mea, ce faci? Ce s-a întâmplat, Martina? E un șoarece. La asta te refereai? Nu, era un șoarece adevărat. Sigur, draga mea. Sărbanul de el! Ai făcut tot ce ai putut, prietene! Acest șoricel s-a dus la roata mare de cașcaval din cer! Vai, vai, nu mai ofta, plânsul pe toți ne va apuca. Îți dorești mult să dansezi, dar nu știm de ce. De ce? Cât ești de tristă știm, însă noi tot te iubim. Hopa sus și vei vedea, viața nu-i atât, atât de rea. Ca Martina! Hai! Bucurie, rie, rie, bucurie, uită de tristețea ta și vino cu noi. Viața nu-i atât de rea, hopa sus și vei vedea, adorată tu vei fi, lumea o vei cuceri. Bucurie, rie, rie, bucurie, visul ți-l vei împlini, dacă vei zbura ca noi, un prieten de vei vrea. Noi suntem aici, da, te vom ajuta la greu, poți conta pe noi mereu. Dar adesea viața-i grea, foarte grea, multe lucruri te vor stresa. Mai bine am renunțat acum, dar hei, pur și simplu nu știu cum. Deci, bucurie, rie, rie, bucurie, vino, hai, nu mai fi tristă, scoate nasul din batistă, să dansăm și să cântăm, ura, să o ignorăm, lasă încolo de supărare, ești cea mai bună dansatoare. Bucurie, rie, rie, bucurie, să dansăm, să ne jucăm, să sărim, să veselim, o tumbă și o ghilghișie, să-i facem altă bucurie, înveți să nu mai fie tristă, să o lasă încolo de batistă, o tumbă și o ghilghișie, să-i facem altă bucurie, înveți să nu mai fie tristă, să o lasă încolo de batistă. Salutare! Ei sunt prietenii mei. Bună, eu sunt Buda. Și eu sunt Pesta! Îmi pare bine de cunoștință, Buda, Pesta. Unde am mai auzit numele astea? Ia de aici, pisico! Oh, ce se întâmplă? Martina, pot să-ți explic? Peter, privește! Uite ce e aici! Te rog, lasă-mă să-ți explic. Acum ce mai e, Martina? Iar ai văzut șoareci? Unul singur, un șoarece mare și ingrat care ne-a furat mâncarea. Sonia? Vă pot explica. Explică. E o hoață, știam eu. Hei, ai grijă ce spui. Nu sunt o hoață. Sonia, draga mea, dacă nu ai ce mânca, spune-mi. Nu e de ajuns că doarme aici? Cred că prietenul ei a părăsit-o. Nu mă va părăsi niciodată. Atunci spune unde e hoațo. Cum te lasă să mori de foame? Nu-i pasă de tine. Cred că ai dreptate. Proștilor! Nu fi supărată, copilă, poți să stai aici cât vrei. Sonia, când îți e foame, spune-mi. O să am grijă să nu-ți lipsească nimic. O să fie bine. Mai rău de atât nu se poate. O chiftea rezolvă orice problemă. E deja mult mai bine. Are gust de pui. Kevin, de ce nu te duci în oraș să o vezi pe Sonia? E prea riscant. Sunt polițiști peste tot. Și ce, o să te ascunzi de ei tot restul vieții? N-am de ales. Bună seara! Ziua bună! Mă, nu vezi, Candraș?
Ăsta-i drumul spre Corsica? Da, dar ai mult de mers. Mă numesc Andraș. Aveți ceva de băut pentru un călător obosit? Vino și mănâncă! Stai cu noi! Drumul spre Corsica nu pleacă nicăieri! Vă mulțumesc pentru generozitate, doamnă. Nu uitați! Trebuie să o speriem pe Martina într-un asemenea hal încât să o facem să plece cu tot cu pisica aia idiotă! Sunteți gata? Gata! Pentru onoare! Pentru Sonia și pentru țară, vine bomba! Vine bomba! Ce mai e și asta? Oh, glezna mea! M-a lovit la gleznă! Nu voi mai putea dansa niciodată, sunt terminată! Să cheme cineva un doctor! Tu ești doctor! Sper că nu regreți că te-ai oprit în tabăra noastră. Nu e prima dată când îmi pierd cămașa la cărți. Sau ultima dată. Se pare că jocul s-a terminat. Jocul se termină când nu mai e pic de whisky. Se termină atunci când nu mai ai bani. Vă convin niște bijuterii? De unde le ai? Le-am împrumutat de la o femeie bogată din Budapesta. Și ce frumos e că niște fraieri au fost învinuiți de dispariția lor. Hei! Acei fraieri erau părinții mei. Serios? Ce ghinion au avut? Nu, Micloș, e lupta mea. Vino odată să termin treaba asta. Vii cu mine la poliție și spui ce ai făcut, pentru ca părinții mei să fie eliberați. Cred că te înșeli, prietene. Hei, ia cuțitul ăsta ca să te aperi. Sper să ai nevoie de el. E un om rău. Ai grijă. Fata mea, ai dansat destul pentru seara asta? Termin într-un minut, Ana. A venit cineva să te vadă? Kevin, mi-ai lipsit atât de mult! Nu pot sta mult. Am venit să-ți spun... Îți dor de mine? A trecut o veșnicie de când nu te-am mai văzut. Te iubesc, îmi ești atât de dragă. Dar va trebui să plec o vreme. Trebuie să rezolv o problemă. Sonia, unde ești? E contele! Trebuie să-ți vorbesc. Din nefericire, Martina și-a fracturat glezna. Oh, îmi pare rău. I-am găsit o înlocuitoare. Pe tine. Pe mine? Dar eu... Îți ofer această șansă deoarece cred că tu ești mai talentată decât oricine din trupă. Dansezi atât de frumos. Va trebui să te dedici acestui rol în următoarele 2 luni. Va trebui să te hrănești, să respiri, să dormi pentru balet. Dar uită de interesele personale, de familie, de prieteni. Dar... Nimic nu mai contează în afară de balet. Nimic! Accepți? Da. Ești sigură? Așteaptă! Unde pleci? Kevin! Nu pleca, Kevin! Oh, conte, e absolut încântător. Tu ești încântătoare, draga mea. Dansul tău este fermecător și plin de grație. Mă tem că instructorul de balet nu este mulțumit de progresele mele. Nu înțelege că o balerină are nevoie câteodată de inspirație pentru a dansa perfect. Te rog, ia-l. Oh, Peter, este frumos. Frumos ca tine. Nu pot să-l primesc. De ce, draga mea? E un cadou. Tot ce-ți cer în schimb este să strălucești pe scenă ca o stea. Oh, moi. Fac tot ce pot, ce mai vor de la mine. M-ai speriat, draga mea? Sunt groaznică, stângace. Cum au putut să creadă că pot face acest rol?
Sonia, dragă, nu mai fi așa dură cu tine. Ce mă fac? Voi fi niciodată la fel de bună ca Martina, niciodată! Sonia, ce-ai pățit? Ana, am nevoie de pantofi noi! Pantofi? Dar ai deja o pereche? Nu vreau niște pantofi obișnuiți, vreau pantofi roșii, o pereche deosebită de pantofi pe care am zărit-o în vitrina unui magazin. Nu ai nevoie de pantofi roșii, ai nevoie de Kevin. Ai dreptate, Ana. Am nevoie de el, dar a plecat. S-ar putea să nu se mai întoarcă niciodată. Martina are dreptate, lui nu-i pasă de mine. Ascultă-ți inima, bineînțeles că ține la tine. Iartă-l și du-te după el. Tată, mamă! Sonia! Sonia, steluța mea strălucitoare! Kevin e aici, trebuie să-l văd. Nu ți-a spus? Ce să-mi spună? Kevin a plecat. Plecat? A plecat în altă parte. Cum? Dar de ce? El... Nadia, seamănă cu noi, nu poate să stea într-un singur loc. Se mai întoarce? Mi-a spus că mă iubește. Cine știe? Dar mi-a promis. Îmi pare rău, atât de rău. Oh, Kevin. De ce nu i-ai spus unde s-a dus Kevin? Au trecut 2 săptămâni de când a plecat. Andraș e un om periculos. Da, doar nu crezi că... Dacă va afla că e mort, inima ei va fi zdrobită. Am fost atât de proastă să cred că un bărbat asemenea lui Kevin mă va putea iubi. Dar te-a iubit! Îți dai seama de asta din muzica lui? Iubirea pentru tine îi se citește în ochi. Mi-a spus că nu mă va părăsi niciodată. Nu contează, nu-l mai iubesc, nu mai iubesc pe nimeni. Nu vorbi așa, nu renunța la el. El m-a părăsit, mi-a spus că mă iubește. El a renunțat la mine. Ascultă-ți inima, nu-ți spune ea că el te iubește în continuare? Ba da, dar nu mai pot să am încredere în inima mea. Va trebui. Încearcă să înțelegi prin ce a trecut el. Voi dansa ca nimeni alta tot restul vieții. Hei, așteaptă-mă! Trebuie să mă duc după ea. Nu e deloc bine ce face. Senzațională. Și E atât atât de de tânăr. Nu poate fi la fel de Că e bună ca minunată. Martina. Nu poate fi la fel de bună ca Martina. superb, extraordinar. N-am văzut niciodată ceva atât de minunat. N-am văzut niciodată ceva atât de minunat. Bravo, bravo! Perfecțiune întruchipată. Bravo! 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 Uimitor. Uimitor. A fost superbă. Unde e? Hei, nu e minunat că ne-a invitat contele la el? Va veni la petrecere? Nu cred că ne-a invitat. Dacă toți suntem aici, putem să mâncăm. Hei! Ce se întâmplă? Ești minunată, draga mea. Vino, te rog, și așează-te lângă mine. Nu pot. Care probleme? Hai să mergem! Ajunge, Sonia, încetează. Vreau să mă opresc, dar nu pot. Nu mă lasă pantofii. Te rog, ajută-mă. Ajută-mă să-mi dau jos pantofii. Ah! Ah! Sonia, cum îndrăznești? Gata, nu mai tolerez. Trebuie să mă ajuți. Te rog, nu pleca, te rog, ajută-mă. Nu înțeleg! Ce se întâmplă cu Sonia noastră? A renunțat la tot pentru dans și acum nu mai poate să facă altceva. Ar fi trebuit să o ajutăm. Nu! Oprește-te, te rog, mă sperii. Ana, pantofii sunt de vină. Am renunțat la tot pentru a dansa în acești pantofi. Și acum va trebui să dansez în ei tot restul vieții. Am făcut o greșeală groaznică. Așteaptă. Așteaptă!
Sonia! Nu! Nu pot să mă uit! Nu mai suport! Avem nevoie de un miracol! Sonia! Oh, Sonia! Te iubesc! Te rog, iartă-mă! Mă iubești? Da, din tot sufletul, nu știi asta? Dar ai plecat. Am mers la Budapesta ca să mă scot părinții din închisoare și să-mi recapăt Dar onoarea. nu mi-ai spus. Nu părea să-ți pese. Oh, Kevin, îmi pare rău. Acum înțeleg de ce a trebuit să pleci. Hei, ce degete drăgălașe! Mai frumoasă fără blestemația aia de pantofi. Știu că am greșit, iubita mea. Timpul înapoi l-aș da de-aș putea. Nu vreau să fiu cel ce am fost. În lume să umblu fără rost. Dar acum te-am găsit, nu te voi mai părăsi. Ești a mea. Știu că am greșit, iubita mea. Tristețea din ochii tăi mă durea. Nu îmi doresc să mai fiu ce-am fost. Destinul acum mi-l cunosc. Nu pleca, nu uita tot ce-a fost frumos între noi. Crede-mă, m-am schimbat. Te-am văzut, te-am adorat. Nu pleca, nu uita tot ce-a fost frumos cândva. Nu pleca, nu uita inima cum ți-a tresaltat. Ești a mea. Oh, ce drăguți sunt! Ca niște porumbei. Am văzut acest final fericit în globul meu de cristal. Cred că ar fi cazul să-l bai corect și tu. Hei! Și zi, Gypsy, ce vezi în viitorul meu? Multă brânză! Brânză! Brânză!